Sunt prin Botoșani în dimineața asta de duminică, l-am luat la pas. De fiecare dată când ajung pe aici, eu, bănăseanul, mă mir, mă crucesc cum de-a putut orașul ăsta în doar câțiva kilometri pătrați, pe o suprafață de doar câțiva kilometri pătrați, să dea toate marile genii ale României. Uite, asta e casa unde s-a născut Iorga. Toți au fost vecini de cartier. Aici e Iorga. La câteva străzi distanță, vecin de cartier, e Antipa, Grigore Antipa. Și un pic mai încolo, la câteva sute de metri, la niște străzi distanță, vecinul de cartier al domnului Antipa e domnul Eminescu, Mihai Eminescu. Și Enescu e tot aici, tot prin preajmă, tot botoșenean. Dar lista e mult mai lungă. Ăsta e pașoptistul Pistoschi care l-a propus pe Cuza domnitor. Vă mai spun. Lucian, Ștefan Lucian, pictorul, Onicescu, matematicianul, părintele Cleopa, sportiva Elisabeta Lipă, patriarhul Teoctist, fără nicio explicație, toți din locurile astea. Interesant e că noi, ăștia de acum, căutăm explicații genetice, medicale despre cum s-au născut toate geniile în același loc. Poate că răspunsul, explicația e tot la Eminescu.